Această dată să ne jucăm biliard și vreau să vă spun să nu uitați de un like, o abonare și să începem direct cu jocul. Ok, hai că joc pe 5000, că îmi permit. Și vreau să vă spun că vă mulțumesc pentru suma de un abonat. Însă se dacă nu cu România, n-am dat de astea, sunt slabe unele sunt foarte bune. Și o băgat alba, acum dau eu. Deci eu pun asta aici și vreau să fiu cu plinele pentru că sunt poziționate mai bine. Au un efect. Așa, și-am dat efectul și o să bag albastru acum. Și puteți să o bag prima dată, dar nu vreau să mă risc. Mâncava așa, era să bag alba. Și acum să mai vă întreb cum sunteți, ce mai faceți, sunteți bine, sănătoși? Ia ziceți. Și poate mai fac un meci. Nu bag așa. Nu bag mâncava așa. Astea sunt emoturile mele și ce să zic. Că o bag. Acum ar avea poziție pentru galbenă, dar decide să facă ceva cu movul. Acum să vedem ce va vrea să facă. Dar sunt sigur că nu o să bage nimic. Și poziția mă dau la mijloc. Ok, cu un efect în dreapta. Acum să bag. Apărăm ce culoare e asta? Să doream poziție. Hai cam. Aici mult cu ochiul direct. Nu bag. Și cred că nu bag. Cam așa cred. Yes. Acum să vedem ce mai face cu roșia. Cred că am poziție. Mă dau așa direct. Eram sigur că trebuie să mă aștept. Și voi ce mai faceți cum sunteți? Sunteți bine sănătoși? Știu că am mai zis asta odată, dar n-am ce face. Așa. Scuzați asta de pe ecran care mici, dar na, e hack-ul. Hai că hack-ul. Să o dau așa, cu mantă. Hai că fix manta am dat aici. Și da. Are poziție. O să o bage. Stai că am crezut ce tac are asta. Destul de unicel, ce să zic. Față că eu m-am primit bani pe nu știu câte conturi. Pentru că m-am jucat cu hack, dar na, asta e. Așa de 4 minute. Mă bagă. Hai, dar nici n-am poziție. Știți ce o să fac? Bag alba direct. Hai că bag eu alba. Mă dau așa cu mantă, cred că o să o bag. Eram pe aproape. Trebuie să dau un efect, cred. Să nu mai aibă el poziția. Ce handicapat. Da, să te văd eu acum. Hai de capul. Eu zic să nu dai tare că face alba, poate. Și
capul meu cum a ajuns Omer. O să te văd eu acum, Omer. Nu vegi. Dar dacă mi-am aflat, yes. GG Boys. Și cam atât a fost acest episod de astăzi. Și pa, pa!